voi omorâ toți playerii din Killer SMP. Chiar dacă nu va fi ușor, ori va trebui să încerc. Așa că, hai să începem. Începem cu așa. Bă, Erica mic? Am o întrebare, poți să vii puțin până la bază? La mine? Ne vedem la mine la bază. Așa. Stai puțin. Arăt o chestie. Bun. Am făcut și acolo un kill. Pentru ninja aveam altă idee. Să-i dau un enchanted golden apple doar pentru dacă avea low HP. Și dacă avea low HP, și asta înseamnă că el s-ar fi dus să aibă low HP aruncându-se sau încercând să ia low HP. Și apoi eu mai fi preface că e și apoi l-aș omorâ. Bă, găinescule, vezi că dacă ești low HP, îți dau un enchanted golden apple pe gratis. Dacă nu ești low HP, cer 5 netherite ingots. Ce zici, accept? Alo? Ok, aștept. Bine, îți spun doi ninja. Ninjaule. Ai dreptate și cu asta. N-am nevoie. După cum vedeți, planul meu nu prea a mers, așa că trebuia să găsesc altă cale pentru a-l omorâ. Ok. Stai să caut o chestie aici. Mai am doar o bucată. Sunt multe pic astea. Fac poțiuni, sunt pregătit de orice. Ok. Eu sunt full. Eu am armura full netherite. Mersi. Acum lucrez la unelte. Trebuie să-mi fac înapoi uneltele de diamond ca apoi să-mi fac uneltele de netherite. Ce am pe... am nevoie. Da, acum ce să mai fac, că nu mai știu ce să caut. Uite aici niște gold. Îl minez pe ăsta că am nevoie.
A, na. Eu... Hai că eu mă cam duc înapoi. Nu e că vine tipul petul ăsta după. Și mă atacă și un pic din. Ok. Când am văzut mesajul ăla pe chat, știam că este oportunitatea mea de a-l omorâ. Imediat. Ok, dar care trial chamber? Săra ăla la care e waypoint sau care? Ok. Să dau smirt la tot ăsta înainte să mă fac să-mi fac netherite. Și mai am nevoie de câteva dia. Așteaptă-mă și pe mine puțin să fac diau. Să fac uneltele. Stupid skeleton! Go away! Ce? Ce what? A, te-ai uitat cu frichem-ul? A, punct. A, corect. A. Da, chiar. Asta e că mor. Ai băut o minus battle cumva? Mă așteptam. Am și eu la mine un minus battle, dar nu stau acum să-l beau că l-ai băut tu. Să-mi baghe enchanted golden apple-ul? A, mi-am uitat shield-ul. Sau... A, nu de uitat, nu mi l-am uitat. Dar că... A, bun, am slow falling acum, nu mai pot să dau criticală. Dead. Mor. Am furat-o. Păi mai e una acolo. Mor, stai că mor. Bă, am găsit un briz, unde e? A, nu mai am mâncare la mine. Două brizuri aici. Filmez. Pe unde să vin? Stai. Pe unde vin? Am găsit spawner de slime. Mor! Mai am o inimă. Îmi bag enchanted golden apple, că altceva n-am. Slime spawner. Să omorâm toate slime-urile, că avem după aia slime ball-uri. Slime-urile sunt chiar bune. Where are you going? Where are you going? Bă, știu unde e un O minus Ustrael din ăla. Asta e că am găsit eu unul. Stai că mă urc.
Bă, nu fura. Emeraldele alea dă mile mie. Poți să iei tu chest plate-ul ăla, că n-am nevoie. Ia ce are? Fire protection. Vai de capul lui de chest plate. Unde ești, mă? A, ești de acolo sus. Sunt bine, sunt bine. Hai, ia tu ce e acolo. Cât HP mai ai? Nu acum. Dacă ar fi mai încolo puțin. Bine, atunci deschid eu. Vrei să-ți dau eu cheie? Cam 3. Poftim. Cu plăcere. Ia ce-mi dă. Enchanted Crossbow. Acceptat, acceptat. Piercing 2. Hai. Două minus battle-uri. Kinda good, I guess. Fire protection. Vin și eu acum. Unde ești? Ah. Aici erai. Făceam și eu o glumă, stai liniștit. Hai că mă duc și eu la bază. Pun o mică pauză la filmare acum. Din păcate, nu prea am reușit să îl omor pe ninja, doar că măcar am reușit să obțin câteva chestiuțe, pot zice eu, bune. Așa, da? Vin. Da, de ce să vin la spawn? Ok, vin. Ia, ce e la spawn? Ok, te aștept. Mă, ce-ai făcut, mă, acolo? Ai dat grif la spawn cu... Thank you for cobblestone, I guess. Ok, te aștept. Până atunci mai iau cobblestone, că am silk și pe pickaxe și nu pot să iau și iau de la structura asta ciudată pe care... Nu structura ciudată. De la asta cu lavă și apă. Lasă. Păi am nevoie de cobblestone. Da.
Ce? Ce? Ok. Ascult. Când am auzit de asta, am înțeles că era o ocazie să omor și pe Nelu. Da, înțeleg ce spui și e o idee chiar bună. De ce de ce l-a omor frate meu pe... Bă, să facă el sau tu? Ia să vă la tine, mână. A, da, e deja câștigată, clar. Și eu cu full netherite. A, apropo, am poison arrows. De pe rău meu. Ce enchantez. Culcați-vă că doar o singură persoană trebuie să se culce. Și 7 lubenițe. Bă, n-aș face așa din episodul ăsta. Vede mai încolo dacă e. Ai pus projectile protection în loc de protection? A. Enchant. A, am înțeles. Bă, mă duc până la bază la mine să mai enchantez și eu câteva. Gata, mi-am mai enchantat. Eu dă ce stai mă pierd.
Bă, mă inviți și tu până pe la mine, te rog? Uh, Ninja? Că am nevoie de XP. Ok, stau. Stai, da... lasă. Și ceva fără... Lasă, nu mai stau să fac XP. Mai pot aștepta până atunci. Nu încerca să mă ataci. Don't even try attacking me. You're... Ce? Nimic. Păi stai că eu îi păzesc că sunt lângă ei. Ce să fie unfair? Este, dar asta zic să fac, dar nu știu. Știu că e unfair, dar sunt mulți care joacă unfair, mulți. Și nu prea avem ce să facem. Că și ei vor, oricum. Da. Îl luăm și pe abonat, că poate îi vine calculatorul. KFC-ul? Ce-ai zis, mă? Să-ți dea KFC-ul? Da, până și eu am ajuns mai bun decât el la PvP. John Pork! Numai tu ești Nelu Porc. Cum adică? Da, normal. Că de ce le-o fie, că de ce le-am adăugat dacă nu le folosim? Hai că vin și eu la spawn. Uite-i mă că vin. Hei, eu mă luam pe... Bă, ne-am pus fix invers. Bă, da. Bă, da, ce țintă prost am. Bă, da, am cea mai proastă țintă ever. Unul mort.
Păi da, fiindcă... De ce îmi dai și mie kill? Că le explodez itemele la săraci. Găsiți-o. Ce? Să arăt. Eu n-am voi. Ce ai, mă? Nu, lasă-mă, lasă-mă! Da, am și eu ținta bună. Fugi. Cu ninja. Mor. Bă! Mi-a explodat itemele să... Bine, stai că vin. Să știi că itemele explodează de obicei dacă ai de 2 ori. What do you mean nu vezi 10 playstyle? Mm, 50 că m-ai luat așa. Total random, nici nu mă așteptam. Gen, eu am fost cam peaceful. A, păi da, aia da. Da, eu am murit iar. Păi mă omoară ăsta în continuu. Nu mă las să fac nimic. Că vine să-i dau cu slash kill. Știu că am sărit, dar am sărit ca să-mi iau revanșa. Când am văzut acest mesaj pe chat, m-am gândit că asta e singura șansă de a-l omorâ pe ninja. Așa că m-am dus în Trial Chambers și am încercat să fac rost de Heavy Core. Așa că mi-am luat cheile și m-am dus la Trial Chambers. Hai, dă-i. A. N-am acum, scuze.
după multe save-uri deschise, am reușit în sfârșit să fac rost de Heavy Core. No! No, mi-a dat-o. O am. Mai am nevoie doar de Wing Charge-uri. De Breeze Rod-uri. Și am aici fix un spawner. Pe care am încercat să nu-l activez, dar... I'm doing it. I'm trying it. No, e că am reușit. That's kinda huge. For me. This is a very big upgrade for me, but... Mai am nevoie doar să le dau enchant. Bă, Rica mic, uite ce-am găsit. 1C, nu. Cum adică? Acum că am făcut rost de maze, mai am nevoie doar să îl enchantez. Și apoi, după ce le enchantez, să îl omor pe ninja. Da. Da, tu. Da, tu, ninja. Ok. Ne ducem până în Trial Chambers? Ca să știu dacă poți să te duci în Trial Chambers. Among Us. Pam pam. Ok, ok. Te ajut? Dar n-am nimic. Shut the fuck up. Și că am încercat să îl ademenesc chiar pe ninja în Trial Chambers, ca apoi să reușesc să-l omor mult mai ușor. Doar că nu prea a funcționat. Vin la Trial Chambers. Atunci mi-am dat seama că planul meu va fi mult mai greu de realizat, dar nu m-am lăsat bătut. Da. Am. Dar și tu ai, deci nu mai trebuie să mă omori ca să-l iei. Știu. De ieri seara ai? Făcuse și tu rost?
Păi dacă știam, nu-l mai ascundeam. Glumeam. Știu că ai stat până la 2, dar nu mă așteptam. Și eu tot secret vreau să țin. Mă rog. Ca de obicei. N-am mâncat-o că n-am avut timp. Doar 3 ore am avut. Nu mai trebuie. Da. Au. A murit. Ah. Hai, gata cu PvP-ul. S-a întâmplat tot așa și am tot murit. Până când am reușit să-l bat. Doar că n-am prins pe filmare decât după ce l-am bătut, fiindcă n-am mai filmat, fiindcă credeam că o să pierd sau ceva. Dar l-am omorât efectiv, fără să filmez. Și mă oftic pentru asta. Nu e că am reușit să-l bat. La un moment dat m-am plictisit și am făcut asta. Sper să vă placă. Și veți vedea în continuare. Gata, am revenit. Okay. Sunt o comandă de Happy. What do you mean? Vezi că ai și tu Happy Guest în chest, am văzut. Că mi-ai arătat tu odată. Tu. Bun, l-am omorât și pe Lucas.
Băiat și tu subscribe. Ai cam scris greșit, subscribe. Băiat și tu itemele înapoi. E mai e spawnat! Fiindcă și tu dai în Lucas. Fiindcă el de-abia s-a spawnat, nu e voie cu spawn cam. Păi spawn îți dă kill. Zai, nu kill, adică kill. N-ai voie cu comenzi din astea, bro. Eu zic că nu, eu am ei duca chestii. Păi mai de până văd că sunt într-o panică. Trebuie să iau Ce-ai făcut, mă? Nu știu. Bă, ți-a furat frate meu Happy Guest-ul. Am luat că aveam inventarul full. Sunt și eu aici. Eu nu ți-am furat nimic, bro, că aveam inventarul full. Hei, cine a zis că te las? Ok. Băi, eu am cam încheiat videoclipul, ce să zic. Am vrut să în zonă. Ce să faci? Aproape. Am auzit din prima, stai liniștit. Adică să zic că Faci. că nu știu, fac demasiat. Oh, shit. Nu, cred că De ce să mor, mă? Du-te jos! Du-te în jos! Te uiți în jos și mergi în față. Te pui pe Happy Guest, că ăla e Happy Guest-ul lui Lucas, nu e al tău. Hai, mă. trebuie să nimeni. Cam acesta a fost episodul, eu am fost Ari și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa! Pa. Cu Lucas mort, mai aveam un singur player. Și v-ați întreba, păi, cum adică mai am un singur player? Fiindcă sunt doar 4 playeri în Killer SMP. Ei bine, mai este încă un player nou. Și asta mă cam încurca, fiindcă n-ar fi corect să-l omor când n-avea nimic. Așa că ar trebui să aștept să facă rost de Diamond Armor. Doar că am încercat eu să-i dau până a acceptat. Da. Așa. Unde am rămas? Bă, uite un zombie. Force. Mă duc să-mi iau niște wing charge-uri.
A, da, avem un membru nou pe care, chiar dacă îl cheamă cum îl cheamă pe Minecraft, noi noi o să-i spunem Siri. Zici și tu salut. Salut! Perfect. Bun. Nu aici, nu aici, uite aici. Stai, cine a făcut cărarea asta? A, cred că a făcut-o frate meu. E o cărare spre baza lui frate meu și cred că e făcută de frate. Știu. Nu e că mănânc rotă și pe bune. Ce? Știu. Da. Mă rog, nu e tocmai infinit, durează doar câteva minute, doar un minut așa. Câteva secunde chiar. Ari de obicei atunci când filmez, să-mi spui Ari. Ia astea. Da. Vrei amentii pentru armor trainer? Păi nu prea am armor trimuri. Stai să mă mai uit că poate găsesc. Uite, am aici doar un singur armor trim. Văd. Știu, ia-l pe ăsta. Nu trebuie să-mi dai nimic la schimb dacă e. Am pus eu muzică. De ce ai pus melodia aia?
Hei, ce cauți la mine în casă? Du-te la tine, dacă era tine. Nu mă mai ataca, că te atac și eu pe tine. Cum adică cine? Diamant. Nu mai am weak charge-uri, trebuie să mă duc în trail chambers. Vii cu mine? Ce? Nu ți l-am văzut, scuze. Eu am plecat la vânătoare de breeze roduri. Na, firar. Bro, cum i-a dat din aer, bro? Scheletul mi-a dat din aer. M-a omorât efectiv din aer. Nu mai am ghete, unde sunt ghetele? Te expiu. Bă, daur. Salut. Uite-mi breeze-rodurile. Da, n-am nevoie de bani. Uite. Bun, uite-mi itemele. Sabia, dar unde sunt buții? De mi-au dispărut buții. Unde sunt king buții? Bă, dar unde sunt?
Și... Uite-i! Op! Mort. Mai am nevoie de brizuri. Ce vrei? Da, ce cu el? Știu. Păi eu l-am cumpărat. Da. Normal că știu că avem. Dacă eu l-am cumpărat, efectiv. Mă rog, asta. S-a dat pe mut, Silly. E pe undeva. L-am auzit. Uite-l. Cum m-a omorât? Da. Unde mi-e mace-ul? Uite-l. Da, acum unde mi-e sabia? Unde sunt toate? A, bun, încă unul. Încă un briz, încă unul ce? Yay, mâncare. Exact ce avem nevoie. Bă, Silly, să știi că poți să scrie și pe chat dacă vrei. Mi bamba, mi bamba. Ok, acum că am făcut rost de un charge-uri, mă voi duce la temporal pe Garden House. Uite. Ce?
Bă, să știi că ți-ai făcut waypoint-ul spre casă, încât și eu îl pot accesa, să știi. Păi, de preferat, dacă e casa ta, ar fi ca doar tu să-l poți accesa, să știi. Știu, dar... Mă rog. Da, gândește-te că oamenii pot să-ți găsească casa foarte ușor așa și să facă trepuri, nu știu. Că asta avem voie să facem. Și să-ți dea kill și să-ți fure toate itemele. Like it's not illegal or something. Așa. Încep o luptă cu Silly. Fii atent. 3, 2, 1 și... Da, mă, da! Acum că am reușit să-i omor pe toți, în sfârșit puteam să mă relaxez, să mă apuc de editat și apoi să postez videoclip. Așa că... A fost greu, dar măcar am reușit. Dacă v-a plăcut episodul, nu uitați să-i dați like, subscribe și dacă vreți puteți să dați click pe unul dintre aceste alte episoade. Pa!